În rest, nu. Mergeam noi duminica numai dacă vroiam. Și de unde să merge? Mai mergea, dar nu așa des. Și nu știi și păcate ascuns ar dânsa pentru care plătește acum. Să știi că dânsa e mai curată la suflet decât mulți prieteni care stă de zoapă la biserică. Tu nu știi tu că mi-e la o băieți cu forța? Da, dar nu pe Alina. Ei bătei. Pe nimeni nu a pus-o jos. De-aia au și învățat e karate. Și cu tine te băte? Pe mine mă apăra. Și ce dacă astea? Și smișea. Eram prieteni și atât. Și varie că prea tulburată. Eu acasă aveam o vecină care într-o noapte când s-a trezit, l-a găsit pe bărbatul că stătea așa în fund și s-a uitat la el. Și avea ochii schimbați. El zoia fecăprui, dar acum erau negri. Și vorbea așa cu o voce care parcă nu era lui. Și dânsa îi zice, ai și cu tine. Dar el nu-i răspundea și dimineața când se trezea nu mai știa nic. Lucrase el pe un șantier și construise un bloc unde fusese un cimitir înainte. Doamne ferește, da. Dar dânsa în Germania și lucra? Am lucrat și menajeră și la un bar. Să nu fie intrat eu în vreo sectă ceva pe acolo prin Germania. Ce fel de bar? Nu știu. Bar. Chelneriță a lucrat. Păi și nu ți-o găsești ție ceva de lucru pe acolo? Da, și vrei să mă vezi plecată? Nu, am pe varmea care e foarte credincioasă și vrea să vie și el la mănăstire. Dar în București și ruban ca să o primească și n-au ei de unde să vie. Ei, da. Maica Pahomie întreabă. Ce să mă întrebe? Zici că vă împăcați cu soțul. Nu mă împac eu cu soțul, cine ți-a spus ție asta? El săracul tot vine cu când eu am să mă întorc, dar mie al copilul mai întreabă eu. Dacă Dumnezeu așa a vrut să mie băiatul, eu n-am ce să fac. Dar măcar aici-s mai aproape de dânsul. Doamne ajută! Doamne ajută! De la doamna Dima. Arcadie, mergi cu Iusuneașcu la Vrenția și întindeți masa și ea. Hai! Și dacă mai trebuie scaunii, luați la domnul Valeric. Da, dar prosoape și la noi unde le-a spus? În baie le-am întins pe sârmă. Antonie, tu te rapte și leagă la colaș. Și vezi, nu uiți să pui prosoape curate în baie pentru oameni și ea, da? Da. Mami, dar după praznic o să pot să mă duc și eu la Alina la spital. Elisabeta? Ea este, a? Și duci și priponești câinele și ăla că iar o rup lanțul. Hai, du-te. Uite, te rog să nu mai ne aduci câinea aici, că s-o umplu curtea de ei. Da. Ia și curță. Hai. Și de spital și să zic, să vină părintele și să hotărască el. Mami, dați vie ăștia. Ei, așa-i vorbești de când îl pui tigaie. Sar! Dumneavoastră, asta este. Doamna dirigentă, ce bine îmi pare să vă văd. Bună, măi, Voichița, ce mai faci? Bine, ce să fac? Am înțeles că ai fost să scoți diploma, Alini. Da, că ea e în spital acum. De ce e ea? Nu știu, în caz mă duc la dânsa să văd. Vrei să te iau cu mine, că-s cu mașină. Păi să întreb pe maică dacă îmi dă voie. Și frate, ce mai faci? Lucrează acum. Auzi, tu știi că Irina a născut? Da? Și ce are? Băiat. Să vă trăiască. Și cum i-a pus numele? George, ca să fie și așa și așa. E în Brisbane acum și așteaptă să mă duc la ea să o ajut cu copilul. Și cum plecați? Îi trebuia să plec, dar s-a întâmplat necazul ăsta cu soțul și acum stau cu el cât o fi nevoie. Dar ce are soțul? Ai bolnav tare, săracul. Și de la spital mi-a zis că nu mai are ce-i face și să mă pregătesc. Da, nu disperați, Doamne, că Dumnezeu e mare și multe minuni se pot întâmpla dacă e credință. Soțul meu are cancer la abdomen și metastază de acum. N-are nimic, Doamne, și cum n-a tot așa a avut cancer. La piept a avut. Și-a venit părintele eu, știe ce s-a rugat pentru dânsa, așa cum a mers la piață pe picioarele ei. Cine știe cum a fi fost la dâns? Are mare har, părintele. Vorbiți cu dânsul, poate vă ajută. Mai durează un pic până apare părintele. El a episcopiei și-o trimis vorbă că mai întârziu o leacă și să-l scuzați. N-are nimic, maică, că doar nu-mi trebuie nicăierea. Ce să facem? Că de când o renunța la salariul de la dâns și cam nu prea îl mai iau la inimă pe acolo și tot îi caută prișină. Deci biserica, deși credeți că nu vreți să o sfințească episcopul, că ne pictat, credeți. Acum asta este. Noi mergem înainte și cum o vrea bunul Dumnezeu. Da, haideți, dați-o leacă jos până apare și părintele. Lăsați, maică, că trec eu în altă zi.
Cum doriți atunci? Mami, poți să mă duc și eu cu doamna dirigent în oraș? Că mai e acum așa, nu? Bine, mergi. Doamne ajută. Doamne ajută. Doamne ajută. Ce faci? Bine. Ce nu pui ușos ceva pe tine, mai vrei să mor? Nu are. Auzi, tu ai ceva bani? Nu. E soarta în spital, trebuie să mergi să luăm ceva de mâncare. Tu-și ceri niște bani. Dar nu-mi dă. Vrei să mergi să vezi? Da. Te lasă să pleci acum. Cred că da. Păi du-te și ceri voie să pleci. Și vezi, poate să dă și niște bani. Auzi? Zi lui șeful că plec coniac. Te cheamă sora, zic că s-a trezit. Vezi dacă te-ai rugat? Cum te simți? Vrei puțin apă? Nu. Te doare ceva acum? Să nu mă mai lași singur. Nu te mai las. Ce i-ați spus să trăsc? Ce faci, drăguț? Îi dai emoții? Ia zi și mie, cum te cheamă? Alina o cheamă. Lasă-o pe ea. Alina. Cum? Alina. Și mai cum? Ringhiș. Și de unde ești tu, Alina? Război în județul Iași. Ia să ești tu așa războinică. Foame ție? Nu. Sete? Te doare ceva acum? Nu. Și ce faci tu acolo la mănăstire? Nu? Am venit să o iau pe ea. Mai tare. Au venit la mine să mă vadă. Da. Că noi două am fost colegi la cămin. Și unde locuiești tu acum, Alina? Are adrese la o familie Lasă-o pe socială. ea. Domiciliul am la o familie de aici din Sintești. Dar în ultima vreme am stat mai mult în Germania. Germania? Bravo. Ce ai făcut tu acolo în Germania? Am muncit. Frumos. Și acum ți-a făcut doar de acasă. Ea mi s-a făcut. Deci te întorci în Germania, nu? O să plecăm să lucrăm pe vapor. Pe un vapor. Extraordinar. De-aia zi tu mie, Alina, pe doamnele asistente, de ce ai luat tu la bătaie, mă? Ha? Să nu-ți mai amintești. Ia fiecare la patul ei. Hai, că am de vorbit cu fata. Ia zi tu mie, Alina, tu mai auzi așa din când în când vreo voce? Sau ți se pare că te urmărește cineva? Câteodată, da, parcă auzeam așa o voce. Asta când? Mai de mult. Și acum o mai auzi? Acum nu. Și ce spunea ție vocea aceea? Îmi zice ce să fac. Deci o auzeai și înainte de a veni la mănăstire. Auzea pe tata ei cum îi vorbește. Dar unde-i tata tău? A murit când avea ea 6 ani, s-a spânzurat. Puteți să mă dezlegați? Da, te dezlegăm noi îndată, numai să mai ai tu o leacă de răbdare. Trebuie la baie. Marcela, ia scoateți-i voi curelele astea.
Nu, domn doctor, eu nu îl scot. Știți ce putere are? Dar auzi ce spune Marcela, îl scoți acum imediat, îi faci un haloperidol și îl scoți. Domn doctor, dar nu s-ar putea să nu-i mai dați medicamente. Să vedeți cum se comportă. Extraordinar, mă înveți meserie. Da. Ești cu minte, da? Ești, mănâncă. Mulțumesc. Am vorbit cu domn Valeric să le iei la dânsul la treabă. Și poate să-și țină acolo. Seara asta își pun eu plapă în chiliile și la noi stei. Și mâine vom mai vedea. Da. Mulțumesc. Haide acum să mergem, ne așteaptă părintele. Da. Domn doctor, ce a zis? Am zis că se faci bine, dar trebuie liniște și odihnă. Da, ce a zis că are? Am zis că să mergi să matale sau mami să vorbiți cu ea. Să mergi să vorbești cu el, mai. Da, părinte. Dar zice ea că cu bolile astea Dumnezeu știe cum e. Zice ea, domn doctor, că vă cunoaște, că ați fost colegi la sport sau... Posibil. Tati, dacă când îi dă drumul ei de la spital, putem să o ținem aici până să faci mai bine, că n-are un stuc sărman. Băi, abia ne ajungem noi cu ale noastre. Unde să mai îngrijim și de alții? Am eu grijă de ea, tati, nu pot să o primim să rămâie. Păi și unde să doarmă? Cu mine. Deci de medicamente, de mâncare. Că are ea niște bani puși deoparte la familia asta la care stătea. Da, aici nu-i hotel și nici azil. Deci e un loc pentru cei care l-au pe Hristos în suflet. Și dacă nu-l ai sau mai rău ai pe altcineva, mai bine să nu vii, că poți să-i tulburi și pe cei care l-au. Înțelegi tu? Da, tati, dar dacă o primim aici, poate găsește și ea pe Domnul și să mai alină. Și dacă nu? Mi-e drag de ea și vreau să o ajutăm, dar eu nu vreau huită în mănăstire, că lumea e cu ochii pe noi. Tu știi doar. Tati, dar n-are și ne-o îngrișină foarte bine. Măcar poți să o faci un pic mai bine, părinte. Bine, dar vedeți că pentru dânsa tu răspuns. Dacă faci scandal, vă luați de o mână și plecați. Bagă bine de seamă. Da, tati. Hai, mergi. Ce ceasul? 11. Și ce zi e azi? Luni. Ți-am adus portocale. Mama Elena îți transmite sănătate. Am sunat-o eu de pe mobilul tău. Frate-mi, ce faci? Bine. L-au primit părintele la noi să facă treabă și o să că-l bagă la un schid. A sunat din Germania? Nu te-a sunat nimeni. Ai vorbit cu doctorul? Da. Și cât nu mai ține aici? S-a dus acum mame să-l aștepte că o să că vine. Dar ce-o zis că am?
spus că trebuie să te odihnești. Dar îmi dă niște pastile. Da, dar îți trebuie și liniște dacă vrei să nu te apuci iar. Păi aici nu e nicio liniște. Alina, am vorbit cu părintele. Te primește la mănăstire să îngrești de tine. Dar trebuie să fii cu minte, că altfel se supără și nu dă afară. Și o să vă stau cu tine? Dacă ești cu minte, trebuie mai întâi să primești pe Dumnezeu în suflet dacă vrei să te liniștești, să te faci bine. Cum să-l primesc? Dacă el nu vine cu forța. Dacă vrei tu să-l primești, bine, dacă nu, el te lasă în pace. Până într-o zi când ai vedea câtă nevoie ai de dansul. Și ce trebuie să fac? Nu trebuie să te rogi, să cunoști păcatele ca să te poți feri de ele. Și atunci trebuie să mă iubești din nou? Eu te iubesc, Alin, dar mai important e că Dumnezeu o să te iubească. Și să vezi tu atunci și bine să-ți fie. Dar eu mai mult vreau să mă iubești. Te iubesc și eu, Alin, dar nu-ți compar dragostea mea cu al Dumnezeu. Stai un pic. Zi mai cu ei acasă. Dai bine, e, domn doctor. Bine nu-i. Dar nici dacă stai aici, mai bine nu o să face. Dar și are e, domn doctor. Ceva are. Dar ce mă îngrijorează acum e că, pe lângă boala care o are, mai are și o infecție la plămâni. Dar de la ce? Te-ați observat-o cum se comportă? Că pe noi l-a băgat în tăspărieță. E sub medicație acum, cum se spune, în parametrii normali. Îi trebuie multă liniște ca să-și revină și trebuie ținută sub observație. Dar e grav ce are, domn doctor? Mă grav. Păcatul cu bolile astea e că nici nu mor de la el, dar nici nu te lasă să trăiești. Și atunci nu mai bine să o mai lăsăm aici, domn doctor. Vezi, mai că eu ți-aș mai ține-o, dar când mergi la spital, aripa nu e reparație. Aglomerație foarte multă, ori la boala ei, stai două într-un pat cu altcineva, mai rău îi faci. Da. Mai bine să odihnește la mănăstire, să știți. Da. Mă gândesc că are mai multă liniște acolo la... Știu și eu. Da. Același tratament îl face și acolo și aici. Însă și dumneavoastră. Părintele ce spune, o primește? El, dacă trebuie, o primește. Mă gândesc că este mult mai bine pentru ea așa, mai. Aici sunt bolnavi mulți, agitați, mai moare câte unul. Ori ea trebuie ferită de stres acum. Bine, Pe așa facem. Așa facem. Îți dau două medicamente. Le iei de la farmacie. Unii mai scump, unii mai ieftin. Vezi, mata, cum te descurci. Deci Ziprexa îți dau și Levomepromazin. Le iei de la farmacie. Ștefan cel Mare 103. Cum te cheamă prima dată? Buletin? Da, ca să trec aici în fișă. Arvinti, domnica. Arvinte. Domnica. Da. Semnează, te rog, aici. Cu ei. Da, Ziprexa, îi dai o tabletă pe zi. Levomepromazin, 3 tablete. Și o pui să citească și din psaltire. Că ajută. Hai că zic alfabetul. A. Stop. Da. Varză. Zăbor. Ornitoring, te-am încuiat. Și asta ornitoric. Ornitoring. Doamne ajută. Doamne ajută. Gata, ți-o dat drum? Păi și tu niște apă la încălzit, te rog? Da. Domn doctor, îți zic că de acum mai bine stai aici. Foarte bine. Stai la jos, îmi pregătesc. Vezi că părintele nu ca să smețească chiliata, că a fost cu treabă. La unde, părintele? În biserică. Mă aștepți un pic aici, da?
zis e că vrea să spovedească. Da, așa au zis, că vrea să liniștească și... Păi dacă vine la spovedanie, nu trebuiască să-i dau canon, că n-am cum altfel. I-a spus, tati. Mă gândesc că e cam slăbită ea acum. Da, tati, da, poate o ajut. Doctorul ce-a zis? Data asta. Pentru familia lui. Stai așa, bă. Uite, îi citiți din îndreptare. Da. Dacă nu înțelegi, explicați. Dați un crivon și hârtie și să însemne la fiecare păcat. Da. Și când ați terminat, veniți la spovedanie. Mulțumim. Și am să și chilia să fugă tot rău. Mulțumim, tati. Având în față această listă de păcate, putem descoperi mai ales păcatele ascunse pe care le-am făcut și nu știam că sunt păcate. Sau nu ne-am dat seama că păcătuim. Câte sunt? 464. Uite, de-aia e bine să ai cu tine ordine. Da, dar pentru că de multe ori la spovedanie nu-ți mai amintești toate păcatele. Din cauza, cum zice și părintele Cleopa, ți-a diavolul mintea și le uiți. Încep? Da, zi. Cel mai simplu și sigur este să avem ceva de scris și o hârtie. Și pe măsură ce citiți păcatele, să le însemnați pe cele care le-ați făcut. Dar tu înainte să vei și te spovedeai așa din când în când. Nu. Vezi că dacă crezi că n-ai spus, uită, mai bine nu te mărturisești. Că dacă nu o să-și tot, nu că nu ți se iartă nici ele mărturisite. Dar să zice că chiar o să dubleze. Nu se poate. Hai, citește. Așa. Deci, am deznădăjduit în ajutorul și mila lui Dumnezeu. Că dacă te-ai intuit că Dumnezeu există și te ajută. Când nu înțelegi, nu-ți fie rușine să întrebi. Da. Rușine trebuie să fie când faci păcatul, nu să recunoști. Am zis că nu mă mai iartă Dumnezeu, că sunt prea păcătos, păcătoasă și tot în iad o să merg. Mai bine scrii cu ce vrei să știi. Scrie așa, 2. Dar lasă cum știe. Bine. Să zici numărul la fiecare, da? Bine. Am zis dacă vrea... 3. Am zis dacă vrea Dumnezeu mă mântuiește, dacă nu, nu. Și dacă nu te-ai gândit deloc la mântuire, tot păcate, să știi. 4. Am zis că nu mi-ajută Dumnezeu, că m-a uitat Dumnezeu. 5. Am zis câteodată că atâtea rele se întâmplă în lume și Dumnezeu nu ia nicio măsură. Știi ce nu ia nicio măsură? Deci te-ai gândit. Notează acolo. Dar nu te mai opri, mai citește. Ia și citești tu că noteze direct asta. Și pe aia le ștergem. Ai o radier, da? Da. Ia. 6. Am crezut sau am zis că nu există Dumnezeu, rai, iad, înger, trași. Am îndoială că există Dumnezeu, rai, iad, etc. pentru că nu le-am văzut. 7. Am socotit Sfânta Scriptură mincinoasă. Nu cred în anumite minuni, întâmplări povestite în Sfânta Scriptură. 8. Am bagiocorit călcând în picioare și aruncat cărțile sfinte. 9. Nu suport să vorbească despre Dumnezeu. Am avut momente de întunecare când nu mai doream să ascult cuvinte despre credință și despre Dumnezeu. 10. Am hulit pe Dumnezeu, pe Sfinți, pe Maica Domnului, Sfintele Taine, etc. 11. Am avut prea mare încredere în mila lui Dumnezeu, zicând oricât aș păcătui, mai iartă Dumnezeu că El e bun. 12. Am avut gând de sinucidere, am fost autor moral la sinuciderea cuiva. 13. Am fumat, m-am drogat, fumat, toți drogurile sunt sinucideri. Am vândut țigări și sau droguri. 14. Am înjurat și de cele sfinte, am zis grijanii, biserică, icoană, Candelul Dumnezeu Hristos, tămâi, morți, etc. 15. Sunt tare spărăcios, m-am mâniat, m-am mințit asupra aproapelui. 16. Am ură și am strigat asupra altora. M-am certat și chiar am dorit, am încertat cu alții. 17. M-a răzbunat pe alții în loc de a mă calma și a ierta. 18. Am ocărât pe aproapele meu. 19. N-am putut și nu pot suferi pe cei ce îmi fac nedreptate. 20. Am blestemat, am hulit cele sfinte, m-am învățat și copiii mei. 21. Am lovit pe alții cu mânie, am scuipat pe alții. 22.
înger să apropie în zbor, să te privească prin geam. Fluturi-ți cântă în ram, focul se stinge de acum, numai cenușă și scrum. Somnul se așterne în zbor, dorm puiul mamii ușor, ușor. Ți-a dat deslegare? Da. Și canon? 1000 de mătănii și post. Uite, din ghina Maica Domnului, faci 33 de mătănii și tragi o liniuță de hârtia asta și creion. Și tot așa până termin. Și când ai obosit, te oprești, te odihnești. Ai înțeles? Bine. Unii, părintele? Închilii. Părintele, rând că ești la Maica Antonie. Mamă, niște apă. Dar ce s-a întâmplat? O leși la Maica Antonie. Părinte, spărge Antonie niște lemne și-mi butucul ăla de bradă cu stucru și neagră. Așa. Și părintele Botrit zilele că el nu s-o mai oa. Mergeți fiecare la treburile voastre și încetați cu semnele și cu prostiile. Și cu butucul ăsta și facem. Îl puneți pe foc și să faceți.
Spun, am. Cât ceas? 2. Merge? Cu ești așa. Vrei să mai stau cu tine? Cum vrei. Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, ia aminte la mine, pentru ce m-ai părăsit. Departe sunt de mântuirea mea cuvintele greșalilor mele. Dumnezeul meu striga voi ziua și nu vei auzi, și noaptea și nu te vei gândi la mine. Iar tu, pentru cele sfinte locuiești, laudă lui Israel. În tine au nădăjduit părinții noștri, nădăjduit au în tine și izbăvit pe ei. Către tine au strigat și s-au mântuit, în tine au nădăjduit și nu s-au rușinat. Iar eu... Alina, și cu tine. Nici nu doi. Ce faci aici? Citesc din psalterii. Acum noaptea? Păi așa e canonul. Citiți amândouă? Alina. Dă-mi pace. Alina, credeam că dormi. Să nu mai pleci așa. Bine. Haide, mergi la culcare. Tu nu vii? Păi trebuie să citesc. Păi singură nu mă duc. Alina, haide doar că eu sunt aici. Nu. Vrei să stai cu noi la citit? Mhm. Bine, hai stai. Pune asta pe tine. Soră, mai trebuie lipită soba cât o scapă fumul. Da, maică. Are picioare la unea! Tu să zici și părintelui! Nu-ți părintele, potolește-te, ce ți-o zis? Nu ne nici nu vorbesc cu așa ei! Las că vorbesc cu ea, nu-i zi nimic a părintelui, te rog eu. Doamne! Părintele să iei Alina să mergeți până la el. Da, unde părintele? La da. Poftiți, poftiți. Stați jos, Olea.